Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. În acest episod jucăm Hide and Seek pe Fortnite cu Eduard, FMG și Răzvan pe shop. What? Nu, eu cu Răzvan. Știu, dar nu vreau asta, nu vreau prostia asta, e urât. 1000 de gloanțe, Răzvane. Păi tragem de ne ia zbengul. Bă, dar prea puțin, Cum, bă, dar 5 pe asta. Nu pot să mă transform în ceva. Uite-te ce skin văzicăm. Nu pot să mă transform efectiv, bere! Nu pot efectiv să mă transform în ce vreau. Nu, că a fost la nimereală. Ok, îmi dă duce. Nu. Hai repede, hai. 5, A, 4, gata. 3, 2, 1. Cât de mare e mapa, hai să vedem. Hai, găsiți-mă aici. Bine, e ușor. Ah, Mamă, clar. E pe Bă, plajă. lasă-mă. Stai că e doar de să pun ținta și mă arată dacă e roșu sau nu. Deci eu pot să caut mai lejer. Hai. Jură-te! Da, bă, că el are aim assist. e doar de la are, nu te cred. Ok, gata, mă pus undeva. 5, 4, 3, 2. Dar nu-mi place, parcă nu. Da, Hai că eu încă caut. bun. Aici nu. Maria, tu ai murit? Nu, stai calm, că eu încă caut să mă ascund, efectiv. Moțule, m-am blocat așa. Blocasem gunoi. Ah. Ba, dă-l-n. Puma, ghicima. Gata. Maria. De unde ești, da? A, bă, e doar de să ne ajuți. Bă, e într-un Nu. de-ăsta. Cred că e într-un de-ăsta, bă. E într-un de-ăsta. E doar de pe carusel. mine. Nu e că Nu, îl dă. Dar nu mă dai. Dar tu unde mai găsit, mă? Cum de mai găsit? E într-un Am de-ăsta. venit. carusel. Nu. Gata. Da, chiar mă cântați 11.000 de ani. Da, eu nici măcar nu... Bă, ia stai așa. Bă, stai ce caută? Oh, nu! Oricum mă găsesc aici. Mă, ce? Bă... Bă, la mine, am găsit-o, la mine, toți. Aici. Aici. Nu era asta aia. Rața de sub mașină, bă. Nu! Bine, da, bă, nu, cum Ah. bă! Și ce realiză Am că dat mă cu putea să camera mă fără afară aia să de la vreau. mașină să nu mă vedeți deloc. Păi E, dar de- 1100 de viva. Ama. Nu te suport. Răzvane, chiar. Ah. După ce Prieten. că știu locațiile. Vino cu mine. Un pic. Vezi că știu locațiile. Nu te suport, dar merge. Stai un pic, că vreau să te învăț o chestie, dar nu știu dacă Vezi că eu știu locațiile. Stai bă mai ca. Bă. Uite, bă, călatul la tine. nu mergem. Pleacă, bă, de aici, că ăsta latră la tine. Stai bă că vreau să-l văd și eu, ho. Bă, bine, ho. Mă, stai bă, să văd și eu ăla. Unde e bine? Hai bă, hai Răzvan, ai ăla, ai dat de săpăi. Hai, Au. hai, dar dă-i. Fă talentul de... Ma. Hai, dar... Fii antenă, fii antenă. Fii antenă, vină cu mine. Veneam oricum. Le-am învățat cât de cât. Hai, No, vezi că nu m-am ascuns în ce te-am învățat pe tine, să știi. hai, stai, învățați-mă și pe mine. No.
Nu, mama, că degeaba, tragi după alea degeaba. Așa, consumă săgețile, bravo. Stai mă, că doar dacă e. Dă-mi săgețile. Nu merge să, nu merge să, Vreau să mă nu bășesc merge. pe ei. Stai, Hai, doar. scape. Nu. Nu merge, Na, nu nu merge, merge. nu merge. Da. Așa, trage. TMG-ule, mai ușor, Da. bă. Ce vrei, mă? Scrieți-vă unul în carusel. Stai. Bravo, Eduarde, hai, Aha. sus, bravo, așa. Bă, nu pot. Ce? Stai în ăla, așa, sare acolo, bravo. Eduarde, eu te văd. Și eu îl văd. Mamă, cum a făcut. Ah, Mai pe mine nu o vedeți. Sunteți pe aproape. BTV, dăm info la minutul 3. Eu aici stau. Mă, că mă ușor. Hai. Mamă, bă, Stai, mozule, mă. te vezi Nu pe te du, nu te amândoi? du. Nu te du, stai că mă uit eu Bă, aici după... Taci, Am taci, zis că că... nu m-a văzut. Era aia portocalie. A, mă, și era să... A, am uitat. Dar nu era în aia portocalie, că m-am uitat eu. Eduarde, fii atent. Trebuie să verific. Eduarde, ia caută un pic pe acolo, pe la spawn, pe la voi. Mm. Ia vezi. Se merge, du-te tu. Ia căutați unul pe acolo. Minutul 3. Ma, fix, 3 fix. No, îl ia pe Răzvan. Nu te cred. Aha. Ești... Nu te cred că nu l-a văzut. bă, nu. Nu, că vin eu acum. Nu te cred. Nu te. Nu te cred. Ce caut o șapcă pe jos. Mhm. Suntem pe aproape. Stai un pic, că vine imediat minutul 3. Vine imediat. Mm. Am auzit pași. Uite, uite-le în față. Mozule! Caută-l pe moz. Deci, Răzvane, unde e? minutul 2. Deci, info. Vine așa. Nu știu. Info. Bă, mozule, bă, dar de ce-i trimis, Deci. bă, la mine? Info vine în felul următor. Nu sunt pe ponton. Pe chestia de lemn. Deci nu sunt deloc pe ce e lemn. Nu stau pe lemn. Ok. Acum pot să stau pe E pe asfalt, pe nisip. nisip, pe... Era să mă dau de gol. Ba chiar și în apă pot. Răzvane, du-te și notă că iau câinele aici și nu. Poate al meu e apa, cred că. Da. Nu mă să te-ai știu. făcut apă? Da, mă, da. Verificați găleți și gunoaie astea, s-ar putea să fie prin Nu te ele, gata, ori te să cu- fie el. A trecut pe lângă mine. Bravo, SMG, Cine? bravo. Bravo. Ești bună. Trage, mă, unde... Nu, că SMG-ul a trecut pe lângă mine. Iar, nu te cred. Nu te cred că iar a trecut pe lângă mine SMG. Nu că mor aici. Nu că... Bravo, bravo SMG, bravo. Bă, ăsta face troll cu noi. Ok, bun, minutul 1. Sunt... Atent, minutul 1, bă, minutul 1. Info-ul vine în felul următor. Nu sunt sub aia de lemn. Nu
să sunt aia de lemn. Deci ce include aia de lemn nu sunt Și unde naiba ești? La 30 de secunde, Dar ai zis că ultimul ai indiciu. trecut? Sunt pe plajă. Ultimul indiciu. E pe plajă. Ultimul indiciu. 25 de secunde mai aveți. Pe plajă. 15 secunde. Nu te cred că nu mă găsește niciunul. Ce prost-s. Bravo, bă, Răzvane, bravo. Ia uite-mă. Spate, bă. Ia uite. Eram o sticlă de apă. Eram gunoi după sticlă de apă. Am tras după toate sticlele de apă, unde? De ce ați dat? Care a dat startul? Care de Terezi? Doamne. Eu n-am dat start. M-a băgat Nici cu SMG-ul. Eduard, vino cu A, e bine atunci, vă. Eduard, vino. O văd că ne putem. Vino cu SMG-ul. Nu. Ne facem aici, ca toți, spre dansul. Îți place să de spatele meu? Vino cu E purașul ăsta? Vino repede, vino repede. Face pe iepurașul ăsta. Bă, îl dis, face iepurașul. Da. Lasă. Am plăcut. Edi, vino Hai să stăm în spate. Hai. Merg să vedem. Ești la mine, mă? Hai să te pleci să mergi, da, hai. Ești, mă, Eduard. Da. Oh. Nu dau cu asta, eu dau cu asta, efectiv în tot ce prind. Nu mă găsiți. Că înainte vă pic. Jură-te. Nu, deci dacă mă găsiți sunteți prea buni. O vă... Băi, la nimeni. Și-i văd. N-ați auzit nimic. Mă iau capul unda. Opa, ia uite-l pe Răzvan cum stă sus pe ălea. Bravo, Răzvane, așa, trage. No! Nu, că-l iei pe Edi. No, Eduard, ai grijă. Bă! Eduard, ai grijă. Bravo, du-te, bravo, Eduard. Nu. Nu te cred că acolo chiar era Eduard. Deci eu refuz. Au, mă, și Eduard? Mamă, măsule. T-a pierdut? Da. Gol, mă. Nu, că nu. Bro. Eu vă văd, bă, dar sunteți departe. De bine. Mamă, cât de departe cuvântă ăștia, Eduard. Mă găsi, bă. Nu te crezi. Da, bă, da. Bă, cât de proști putea să fiți, mă, acolo. Doar de... Hai să mă găsești. Nu te cauat. Na. Nu? Bro, dacă m-am scăpat de ei. Hai, vino, că n-ai cum. Că m-am schimbat, hai. Așa, trage după ale, bravo. Așa, bravo. Suntem pe aproape? Așa, Răzvane, așa. Așa, asta vreau să... Indiciu, nu sunt pe potecă, practic, pe alei. Ciuciu. Pot să Pe fiu nici pe alei. casă, pot să fiu pe casă, pot să fiu pe
poduri, Copac. pomi. Na. Ia uite ce pustă, nu? Nu ești. Să vezi că ăsta s-a urcat în copaci. Parcă vezi. Parcă vezi acum mai mult urcat în copac. Păi asta e. Ok, eu, Era prea verific frumos. că poți să te uiți ușor în copaci. Na. Bă, da, nu ne mai dai încolo, da? S-a urcat SMG-ul în copac? La copac, în copac. Vorbiți de toți banii. Păi, mai mulți. Ia uite-mă, mă. Uite cum sare pe copaci. Stai, dar mi se încarce ăsta, să vezi cum sar. Deci stai din copacul ăsta Ești până aproape, acolo, mă. da? Ia, hai. Pică pe mine. Uite aici, uite aici. Ia uite-mă. Ui! Uite. Stai că eu mă joc aici. Lăd. Hai, bă. Lăd. Unde era? Eram o Acolo, construit. Era o piatră. Eram o Construit.